E foarte frumos la tine acolo, Vlad Vaida. Cum e? Ești în Cupertino în momentul ăsta? Ești chiar în Apple Park? Sunt lângă Apple Park, sunt la Visitor Center în momentul ăsta. E frumos acum, dar a fost super plouos azi noapte și în momentul ăsta chiar e bine. Să știi că în momentul ăsta mor de cald, dar am zis să port bluza asta pe care scrie Apple pentru video. Auzi, oamenii sunt curioși, sunt convins cu cât timp se filmează înainte toate prezentările alea spectaculoase și am văzut o chestie pe unul dintre ecrane, pe unul din Mac-urile din prezentare, când arătau noul Apple Intelligence 1 aprilie, dacă îți vine să crezi. Interesant. Nu, chiar nici m-am gândit la chestia asta. Nu a întrebat nimeni vreodată cu cât de mult timp se filmează înainte, dar totuși tot ce știu este că Siri AI nu va fi lansat nici măcar pe beta decât prin iulie, însă o să am acces azi la el, mai târziu. Ok. It's gonna be interesting. Și atunci hai să intrăm direct în pâine. Din tot ce ai văzut tu, din toate prezentările pe care le-ai văzut la conferință acolo, este ceva ce o să vină în Europa în toamna asta? A fost pus întrebarea asta, am avut un briefing mai devreme și a întrebat cineva din Polonia dacă se mănânca chestia asta. Nu am primit nicio informație oficială încă, dar au zis că o să primim niște informații mai târziu. Însă, dacă mă întreb pe mine, nu cred că le vom avea în această toamnă aceste opțiuni Apple Intelligence. Mi se pare mult prea greu de îndeplinit condițiile Uniunii Europene în momentul ăsta. Cred, este doar părerea mea personală, dar mă iau și după tipare puțin. Sper să le avem. Nu vreau să fiu pesimist. Ce este atât de greu? Pentru că ce zice Craig Federighi acolo este că sunt niște limitări legate de felul în care vede privacy-ul Uniunea Europeană. Dar de fapt, care e miza? Păi, de exemplu și la Keynote, cum a spus și Craig, miza Apple vrea ca totul să fie stored locally, nu vrea ca totul să meargă într-un cloud și practic să aibă altcineva acces la datele tale, datele noastre. Nici Apple nu vrea să aibă acces asupra datelor noastre și practic cred că acolo e miza, pentru că cred că Uniunea Europeană vrea să, cum să zic, acum o să vei putea alege să lucrezi cu Gemini, de exemplu, dar cred că Uniunea Europeană vrea să poți să alegi să lucrezi cu mai multe servicii și ca să lucrezi cu mai multe servicii de AI înseamnă că datele tale vor fi stocate într-un cloud, corect? Teoretic, pentru că modelele de limbaj ale Apple, doar o mică parte din ele funcționează local on device. Pentru cele care trebuie să ajungă în cloud, ei spun că pot cripta end-to-end tot procesul acesta, dar de ce pot să o facă doar cu Google în cloud? Pentru că nu pot face tot ce ne-au arătat în conferință doar on device. Fair. Dar cred că încă se dezvoltă tot acest Apple Intelligence, încă este într-o continuă dezvoltare și sunt chiar foarte curios cum o să arate în final, în toamnă, la lansare. De fapt, nu ai putut să încerci noile opțiuni de la foto. Să le mi se par cel mai mișto. Nu. Sunt tare curios și eu de ele. Reframe-ul și extinderea mi se par absolut geniale. Wow! Chiar erau super utile. Dar reframe-ul și extinderea știi că le avem deja pe alte device-uri de un an, jumate. Ok. Pe Android. Ok, asta e prima dată când am încercat eu personal. Pentru că ești în ecosistemul iOS. Ceea ce este ok, înțeleg asta, dar multe din feature-urile pe care le-am văzut de acolo par pur și simplu portate din ecosistemul Android și ecosistemul Google pe iOS la Apple. Tocmai de aia te-a impresionat ceva în mod special? Rămâi cu un vibe puternic, plăcut după tot ce ai văzut acolo? Rămân cu un vibe plăcut, dar sunt chiar foarte curios cum o să se lanseze și cum o să reacționeze publicul larg în momentul în care ajunge la utilizator, în momentul în care ajung la utilizator toate aceste chestii noi. Rămân cu un vibe plăcut în mare parte și, de altfel, ce altfel mi s-a părut super interesant și faptul că, cum să zic, iOS 27 este un upgrade imens, dar rezolvă foarte multe bug-uri despre care nu știai că le ai. Adică, de exemplu, în momentul ăsta, când o să ai iOS 27, dar și îți pui telefonul pe low power mode, aplicația camerei se va mișca mult mai repede, intenționat aplicația camerei, pentru că azi am avut un briefing și despre asta s-a vorbit. Ideea lor era, de exemplu, dacă ești un turist și ești în vacanță și nu ai baterie la telefon, îți pui telefonul pe low power mode, însă tot telefonul se mișcă puțin mai greu, inclusiv la camera app. Și practic, în momentul ăsta, multe aplicații, inclusiv camera app, se vor mișca mult mai repede chiar și în low power mode. Deci, cum am zis, sunt foarte multe chestii care au fost rezolvate, dar tu nu știai că pot fi rezolvate sau nu știai că sunt probleme neapărat.
Deci, nu văd nicio revoluție aici, asta zic. Că văd niște evoluții utile, văd un fel de update, un fel de catch-up, dar nu văd acel mare salt. Cred că urmează în toamnă. Să știi că și eu am avut așteptarea să fie un one more thing la evenimentul ăsta, pentru că e un eveniment special. S-a scris istoria aici, trebuie să recunoști, adică s-a schimbat. A fost ultimul eveniment al lui Tim Cook și în septembrie urmează să fie primul eveniment al lui John Ternus, noul CEO de la Apple. Și cred că toată lumea se aștepta la un one more thing, care nu a fost de data asta. Corect, ne așteptam la un M5 Ultra. Pentru că este un software event de developer. Aici nu lansează hardware, dar în 2023 au anunțat Vision Pro ca developerii să fie pregătiți prin toamnă pe când se va lansa Vision Pro pentru publicul larg și mă gândeam că posibil să lanseze un iPhone Fold acum sau să-l anunțe sau măcar să dea un hint spre direcția asta. Chestia care mă face să mă gândesc că nu cred că vom avea în toamnă un iPhone Fold. Din nou, părerea mea personală. Wow! Asta am putea să spune că e un hot take. Deci toate zvonurile în legătură cu iPhone Ultra s-ar putea să se infirme? Posibil, este pur și simplu părerea mea personală și vibe-ul din jur. Nu s-a menționat absolut nimic despre Ultra, despre Fold și la WWDC știi cum știi și tu, se anunță software and stuff și practic ar fi trebuit să anunțe sau să lase un mic hint ca developerii să fie pregătiți pentru aplicații de iPhone Fold. Ne-am mai avut discuția asta. Ultima întrebare pe care vreau să o adresez, că știu că ești pe ceas. Apple TV Plus, Siri în limba română. Ai aflat ceva în plus față de ce am auzit eu de aici? Adică nimic? Să știi că am pus întrebarea asta cuiva și am întrebat dacă vom avea, în primul rând, dacă vom avea un Apple Store în România, respectiv am întrebat Europa de Est, și doi, dacă vom avea un Apple TV, dacă vom avea Apple TV streaming în România de altfel. Nu a fost nici da, nici nu. Răspunsul a fost există focus pe România și că dacă există focus pe România, este mereu o șansă. Este răspunsul la care mă așteptam, dar nu, adică știi și tu că nu aș fi primit niciodată un răspuns clar. Cu toate astea, în ultimele luni am văzut că Apple a deschis partea de business pentru România, canalul de vânzare online pentru business. Da, site-urile de presă sunt în limba română, deci avem un pic de localizare. Nu vreau să bag mâna în foc, mi se pare că am auzit o discuție, mi se pare că am auzit mai multe discuții prin care, nu știu dacă era vorba de Apple în sine, dar era discuție în acest eveniment. Vor companiile americane să investească mai mult în data centere în Europa. Pentru că nu vor avea de ales din cauza acestor discuții Comisia Europeană. Pentru că datele europenilor să rămână în Europa și să avem libertatea să ne alegem modelele de limbaj. Așa cum Apple a cedat la faza cu USB-C-ul și am câștigat cu toții, eu cred că va ceda și la partea de intelligence, pentru că ăsta e viitorul. Da, să știi că e foarte interesant acum că ai spus că am avut un click, că posibil asta să fie motivul. O să mai vedem. Vlad, îți mulțumesc foarte mult. Unde te pot urmări oamenii să afle mai multe? Sunt convins că ai văzut o grămadă de lucruri. Postat, cred că vreo 20 de clipuri și pe Instagram și pe TikTok pe Vlad Vaida, contul meu, numele meu. Deci ne auzim pe acolo. Bine, Vlad. Mulțumim foarte mult. Mult succes acolo. Mulțumesc și eu. Pa, pa!